Jackie Chan și Bruce Lee. Eu și Nicușor suntem cei mai buni prieteni. Maică sa, nu știu, tare tot timpul tăzeară la noi. Mă, te-ai auzit că fratele meu vrea să se sărute Zenobia? Tot s-a auzit. Dacă îl mai prind odată, îi tai o ureche. Din mi-a fost foarte milă de el, cum suferă fratele meu și i-am zis la Nicușor să mergem să facem ceva ca să facem bani. Bine mă, Emina, tu îți dai seama că e greu să faci bani în ziua de astăzi. Cine are bani pe lumea asta? Politicienii, Numai te fură, fotbaliștii, respiră multe prafuri albe actorii. și ne-am gândit să ne facem actori, să mergem la Cluj și să venim înapoi din sară. Manelisto era să mă omoare. Ca și eroi de la Termobile, Termopane. Auzi, mă, dar evreii nu au bani. Ba, mă, evreii au bani. Evreii conduc lumea. Mă, așa-i. Eventual nevestele lor conduc lumea. Sabatone ando foro, jau me jau te distrau, me jau te chelau Că n-ai mișto te beșeschere, dar ujare malecea ești un înșavale. Nu-i frumos ca copiii să fugă de la școală. Chieren și orale în drum, te chele la purom Tai la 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 Purorom te chele la pișta e ghis malava Ai da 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 ta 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 da la la. Trăiască domnul Usturoi!